Tu ai soare de Iulia Verencov, partea a doua. Cățelul dădu bucuros din coadă și scoase din cușcă un fierăstrău nou. Fierăstrăul zbârnăia vesel, aruncând rumeguș în jur. După câtva timp, cușca a început să se miște, de parcă ar fi fost vie. Se mișcă, sări și se frânse în două jumătăți, între care se ivi cățelușul plin tot de rumeguș și tare mulțumit de lucrul său. Chiar și pe limba lui atârnată afară se afla un morman de rumeguș. Puișorul alergă la el și îi suflă pe limbă. Amândoi simțiră imediat gâdilituri în nas și prinseră a strănuta cu putere. Gata, spuse cățelul, acum să mergem fiecare la casa lui. Așa și făcură. Pe urmă cățelul își sprijini capul pe labele dinainte și zise: Nu-i așa că am făcut o treabă bună? Firește, răspunse puișorul, străduindu-se să se înghesuie cât mai mult într-un colț, fiindcă se făcuse frig și nu se putea încălzi de fel. Soarele se ascunsese în nori, împrejur totul deveni urât și neprietenos, începu să bată un vânt rece și să plouă. Hei, puișorule, strigă cățelul din jumătatea lui de cușcă. Cei? Piuie abia auzit puișorul. Hai să venim în vizită unul la altul. Și cine la cine se va duce primul? Vino tu la mine. S-a făcut. Puișorul sări din căsuța lui și alergă la cățel, dar acolo era la fel de urât și de frig ca și la el. Ei se strânseră unul în altul și începură să se uite în tăcere la băltoacele întunecate. Când cățelul începu să sughițe de frig, puișorul îi zise: Știi la ce m-am gândit? La ce? Scânci cățelul. Hai să unim jumătatea ta de cușcă cu jumătatea mea și vom avea astfel o cușcă întreagă, iar în ea vom locui împreună, tu un cățel și eu un puișor. De bucurie că le venise o idee așa de bună, se veseliră și izbucniră în râs. Din spatele norilor, scuturându-se de ploaie, a apărut soarele. El zări o căsuță maronie, din care se uitau acum patru ochișori veseli. Soarele se lăsă mult în jos deasupra căsuței, înclină în cuvințare capul său mare și galben și se ascunse în spatele pădurii. Vai, ia te uită, a plecat, spuse cu tristețe puiul, uitându-se la pădurea întunecată, după care se ascunsese soarele. N-a plecat de tot, îl liniști cățelul, El va veni la noi în fiecare zi, căci acum e al nostru, al amândurora.